Bine v-am regăsit, dragi privitori! Bine ați venit la cea de-a 69-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent și astăzi eu, Ana Guțu, profesor universitar, am să vă vorbesc cu preponderență despre necesitatea rescrierii istoriei celui de-al doilea război mondial pentru publicul românesc. Și nu doar românesc, dar este nevoie de o mișcare, de o inițiativă a istoricilor de rescriere a acestei istorii. Probabil că ați urmărit ieri ceea ce s-a întâmplat la Kremlin, pe Piața Roșie. Satrapul de la Kremlin, cel care duce un război genocidar împotriva Ucrainei de 3 ani de zile, iată că după 3 ani de război a organizat această paradă militară și, apropo, vă aduc aminte că în 2022, în anul în care Rusia a început această agresiune împotriva Ucrainei, la paradă nu a venit niciun alt lider european sau mondial, în raport, de exemplu, cu 2010, când pe Piața Roșie au defilat trupele militare ale Marii Britanii, au fost alți invitați onorabili la acea paradă. Uite că peste 15 ani și după 3 ani de război pe Piața Roșie au asistat mai mulți dictatori, lideri ai țărilor cunoscuți ca și dictatori, care au încercat să gireze lui Putin frecventabilitatea. A venit în primul rând Xi Jinping, care este liderul Partidului Comunist din China și este liderul Chinei. A asistat la această paradă, mai mult ca atât, au participat și militari chinezi care au defilat pe Piața Roșie. Este adevărat că în timpul defileului Xi Jinping, în calitate de comandant suprem al armatei sale, s-a ridicat în picioare. Putin a preferat să rămână așezat, deci nu s-a ridicat în picioare, chiar dacă astăzi China este partenerul de bază al Rusiei, în momentul în care Rusia este supusă unor sancțiuni drastice și economia Rusiei este greu suportă aceste sancțiuni. China o ajută. Schimbul comercial cu Rusia se ridică la circa 200 de miliarde de dolari anual și, de fapt, prezența lui Xi Jinping la acea paradă i-a garantat lui Putin faptul că deasupra Pieței Roșii de la Moscova nu au zburat bombardiere și drone ucrainene. Pentru că Statele Unite ale Americii, China, chiar dacă își dorește foarte mult, ea nu este antrenată în procesul de negociere a păcii între cele două state, Rusia și Ucraina, și cumva China își dorește acest lucru, inclusiv din cauza acestui război comercial care a fost declanșat de către Statele Unite împotriva tuturor, inclusiv împotriva Chinei. Dacă nu era Xi Jinping acolo, este greu de spus ce s-ar fi întâmplat, pentru că foarte multă lume a așteptat că ucrainenii vor desfășura o ofensivă aeriană serioasă, cu drone, cu bombe aviaghidate, pentru că Piața Roșie și Putin sunt ținte justificabile și justificate, ținte militare, dacă doriți, pentru că, de fapt, acolo este cuibul cauzei acestui război de agresiune, război nedrept pe care îl duce Rusia împotriva Ucrainei, împotriva poporului ucrainean, ucigând, omorând, pârjolind și comițând crime de război într-o proporție extrem de mare, nerespectând nicio convenție internațională care reglementează conflictele militare. La această paradă, Putin a ținut o cuvântare și cei care cunosc limba rusă și au urmărit cu atenție și-au dat foarte bine seama că acest om sau Putinul colectiv, dacă doriți, pentru că nu este vinovat doar Putin, trebuie să înțelegem cu toții că vina pentru acest război și pentru faptul că acest război continuă îl poartă și poporul rus, îl poartă oamenii care iau decizii, oamenii din statul major al Rusiei care conduc cu operațiunile militare, deci toată verticala puterii, toți executorii care au contribuit direct sau indirect la
perpetuarea acestui război împotriva Ucrainei. Sunt toți vinovați. Poporul rus este vinovat pentru faptul că nu a intervenit nici într-un fel în a protesta împotriva acestui război și acceptă ca oile, scuzați expresia, să fie înrolați și să joace rol de carne de tun pe câmpul de luptă. Deci Putin a ținut cuvântarea și din cuvântarea lui tuturor le-a devenit lăsat foarte clar că acest om nu dorește pacea, că acest om nu va renunța niciodată la scopurile pe care și le-a pus, că el dorește toată Ucraina și nu se va opri chiar dacă va cuceri întreaga Ucraina, ceea ce desigur că nu se va întâmpla. Acum, este foarte important ca istoria celui de-al doilea război mondial să fie revăzută și rescrisă, mai cu seamă pentru publicul studios din Republica Moldova, din România, dar și din alte țări. Am pomenit în edițiile anterioare că Trump a declarat ziua de 8 mai, zi a victoriei poporului american și a Statelor Unite asupra nazismului german. A celebrat această zi pe 8 mai ca și toată lumea civilizată, pentru că războiul a luat sfârșit la 8 mai, când a fost a doua oară semnată capitularea Germaniei în fața aliaților, la insistența lui Stalin, pentru că prima dată a fost semnată la Reims pe 7 mai, dar Stalin n-a fost prezent la acea semnare a capitulării și a insistat ca ea să fie semnată a doua oară, deja la Berlin, cu participarea deci rușilor. Din partea rușilor a participat Zhukov, 5 generali aliați au semnat acea capitulare și în Rusia pe timpul acela nu era ora 23:45, ci era ora 00:45, iată de ce pe teritoriul Rusiei și ulterior al Uniunii Sovietice victoria asupra fascismului, nazismului german se celebra pe 9 mai. Cumva stalinismul, după aceea a venit Hrușciov, după aia a venit Brejnev, după aia a avut loc o revoluție democratică, Gorbaciov, Elțin, pretinsă revoluție democratică, au pus mereu în valoare și vă dați bine seama că Stalin a fost frecventabil în acea perioadă. El a participat la conferința de la Ialta, de la Potsdam, în cadrul cărora a avut loc împărțirea teritoriilor europene între aliați și Stalin și Rusia, Uniunea Sovietică, și-a desemnat frontierele de influență. Cumva aliații se fac vinovați de faptul că au permis ca aceste teritorii europene să ajungă sub influența Uniunii Sovietice. Roosevelt era slab ca lider american, Churchill probabil că era obosit și voia și el deja să se instaureze această pace. Au mers la ceea că au împărțit Germania în jumătate, celelalte teritorii au nimerit și ele sub influența rusească sovietică și a fost exagerat rolul Uniunii Sovietice în această victorie, pentru că, dragi privitori, fără ajutorul aliaților, fără ajutorul americanilor, fără ajutorul Marii Britanii, Franței, flotelor, armatelor, această victorie asupra nazismului nu ar fi reușit, pentru că Uniunea Sovietică, unicul lucru cu care mergea ea în luptă a fost carnea de tun, adică forța vie, oamenii înrolați în armată și trimiși mai cu seamă în fața ei. Mergea mai întâi infanteria și în spate mergea tehnica și desigur că erau căsăpiți toți, majoritatea erau căsăpiți și au rămas pe câmpurile de luptă. Deseori cadavrele lor nici nu au fost înhumate, pentru că armata sovietică nu se preocupa de așa ceva. Și astăzi urmărim războiul din Ucraina. Rușii în Ucraina procedează exact de aceeași manieră. Știți că revista Times, pare mi se, a făcut niște calcule și a constatat că
în acești 3 ani, armata rusă a avut o anumită viteză de cucerire a teritoriilor și dacă ar continua să-și urmeze scopurile de cucerire a întregii Ucraine, ar trebui încă 200 de ani înainte și până atunci vor muri 100 de milioane de soldați în luptă pentru ca rușii să cucerească Ucraina. Deci asta este arma rușilor, carnea de tun pe care o plasează în fața blindatelor sau îi trimit în luptă. Așa au făcut și cu militarii din Coreea de Nord, au murit ca proștii, crezând că, și într-adevăr să ne întrebăm, de ce au murit acești oameni? Putin, el la paradă era foarte, foarte gentil cu reprezentanții din Coreea de Nord, a spus că rușii niciodată nu vor uita fapta militară și eroică a soldaților nord-coreeni și așa mai departe. Asculți și te crucești auzind aceste cuvinte. Deci cumva parada de ieri, în cadrul paradei de ieri de la Moscova, Putin a încercat să facă joncțiunea între cel de-al doilea război mondial, pentru că nu mai sunt veterani. Veteranii adevărați care au participat în acest război trebuie să aibă 100 sau peste 100 de ani. Putin era înconjurat ieri de niște moșneguți de 80 de ani. Vă dați seama că ei n-au apucat acel război. S-au născut poate până la război, dar fiind copii, cu siguranță nu au participat la acel război. Nu mai sunt veterani, ăștia au murit și Putin are nevoie de o joncțiune între războiul 2 mondial, dar el numește război pentru apărarea patriei, și războiul de astăzi împotriva Ucrainei, pentru că, așa cum scriam și spuneam și v-am spus de mai multe ori, războiul este în ADN-ul rusesc. Rușii nu pot fără război. Chiar dacă toate războaiele pe care le-au dus, să luăm doar secolul 20, au fost războaie perdante. Rușii au pierdut aceste războaie, chiar dacă de fiecare dată au încercat să prezinte acele pierderi drept victorii. Astfel, ei se laudă că în cel de-al doilea război mondial au pierit circa 20, de la 20 până la 28 milioane de oameni, cifrele diferă, și mai există încă o chestiune foarte importantă. În cel de-al doilea război mondial, din partea Rusiei, în armata sovietică, așa zisă sovietică, pe atunci au participat nu doar ruși, deci să ne amintim despre termenii utilizați în acea perioadă. Frontul 1 ucrainean, frontul 2 ucrainean, frontul belorus. N-a existat niciun front cu denumirea front rusesc. Deci rușii, Stalin a aruncat în lupte oameni vii, i-a omorât pentru că nemții erau foarte organizați, au avut mult mai puține pierderi. În primele 5 luni de război, deja armata sovietică pierduse 4 milioane de oameni. Atenție, în primele 5 luni de război, 4 milioane de oameni, pe când nemții au pierdut circa 400 de mii. Vedeți bine acest raport. Iar cei care au murit erau nu doar ruși, marea majoritate erau ucraineni, erau beloruși, erau reprezentanți ai tuturor republicilor membre ale Uniunii Sovietice și acum, în ziua de astăzi, putiniștii, ideologii kremlinezi, menționează că, de fapt, victoria în așa zisul război pentru apărarea patriei se datorează Rusiei și rușilor. Deci ei nici nu recunosc faptul că au luptat și reprezentanții altor națiuni și altor etnii. Vă amintesc că pe teritoriul Uniunii Sovietice locuiau în jur de 140 de naționalități și etnii, poate chiar mai multe, iar astăzi rușii spun că doar rușii au câștigat, ei au câștigat în acel război, lor li se datorează victoria și faptele altor reprezentanți sau faptele reprezentanților altor națiuni și altor etnii nu sunt recunoscute. Eu țin minte că eram elev în școală, desigur că pe timpul Uniunii Sovietice, și mă întrebam profesoara de istorie, și acasă tatăl meu era profesor de istorie, zic, de ce nu sunt menționați originarii din Republica Sovietică Socialistă Moldovenească? Pentru că nu au participat și citeam niște date în manuale de istorie unde
Zic, băi, e imposibil așa ceva, să nu fi participat conaționalii noștri. Sigur că au participat. Bunicul meu, pe linia paternă, a participat la acest război. În 1944, când România a întors armele împotriva Germaniei naziste, bunicul a fost înrolat, deci a venit Armata Roșie ca un vifor, l-a înrolat și l-a trimis direct în infanterie. Bunicul meu a fost trimis să fie carne de tun pe front, dar el s-a întors viu și bunicul Ion nu a fost deportat, numai grație faptului că a fost înrolat în armata sovietică și a terminat războiul în Polonia, în Varșovia, a venit acasă, dar din păcate nu și-a trăit viața până la sfârșit. A fost omorât în propria lui casă de un rus și de un găgăus în anul 1982. Aceștia au fost lăsați în urma unui armistițiu, lăsați liberi într-o pușcărie, deci au fost eliberați dintr-o pușcărie și au venit în satul de baștenă al bunicilor mei, unde au intrat în casă, au răsturnat casa căutând bani și l-au omorât pe bunicul meu cu o rangă. Eu niciodată nu am pus la îndoială că această moarte a bunicului nu a fost întâmplătoare, pentru că rușii nu iartă și n-au iertat niciodată pe cei care au servit statului român pe timpul României Regale. Asta s-a întâmplat, iar un alt unchi de-al meu, pe linia maternă, a participat la război și din spusele lui, deci pe viu, am aflat cum erau somați să lupte și nu doar basarabenii, dar și ceilalți ostași în armata sovietică. În tranșee li se spunea să împuște din automat atunci când zburau avioanele germane sau elicopterele germane și chiar dacă unchiul îi spunea ofițerului, nu pot să, oricum cu această armă și cu această împușcătură nu fac decât să cheltui cartușele, avionul nu va fi doborât. Și atunci ofițerul îi punea pistolul la tâmplă și îi spunea ori împuști, ori te împușc eu pe tine. Nu mai vorbesc despre aprovizionarea cu hrană a soldaților în armata sovietică. Pe zi le dădeau doar câte o felie de pâine neagră și 100 de grame de vodcă. Erau lihniți de foame și când s-a deschis cel de-al doilea front, frontul aliaților, seara, chiar dacă ofițerii ruși interziceau ostașilor, soldaților lor să meargă în tranșeele unde se aflau aliații, cu prețul vieții lor, că le spuneau, dacă mergeți la ei și cereți de mâncare, vă omorâm. Chiar în astfel de situație, unchiul meu împreună cu alți colegi soldați, noaptea se furișau, mergeau, se tăreau pe furiș în tranșeile unde erau soldații militari aliați și luau de la ei conserve, produse pentru a putea supraviețui. Aceasta este realitatea războiului 2 mondial. Aceasta este realitatea despre care nu se vorbește în manualele școlare și eu cred că la ora actuală a venit timpul ca acest adevăr să fie spus sus și tare, să-l cunoască toată lumea. Aportul Uniunii Sovietice în cel de-al doilea război mondial a fost unul cu un preț exagerat de mare de vieți omenești, pentru că generalii sovietici, Zhukov este cel mai renumit general sovietic, despre care s-au scris cărți și așa mai departe, generalii sovietici nu dădeau nici doi bănuți pe viața omenească. Zhukov, știți ce spunea? Păi să meargă, nu contează câte vieți, câte jertfe vor fi în cutare sau cutare luptă, babele, așa spunea el, ruschii babă narajaiut, adică babele rusești vor mai face copii. Păi uitați-vă ce se întâmplă astăzi în Rusia regimului kremlinez, regimului fascist de la Kremlin. Are loc această îndoctrinare a copiilor, ați văzut probabil imagini deja pe Facebook
și nu doar, pe toate rețelele de socializare, cum femeile care nasc copii în maternități în Rusia, acești copii sunt înfășurați în scutece, deci cu imprimeu militar, li se pun căciuli de-astea, pălărioare militare sovietice rusești, copiii de la grădiniță fac scenete despre cum copiii la grădiniță, atenție, cum mama primește înștiințare despre moartea soțului ei sau fiului ei. Deci este o îndobitocire de proporții absolut faraonice și prin ceea ce vedem, ceea ce se întâmplă în Rusia, ne dăm bine seama că poporul acesta nu are cură, deci nu poate fi lecuit, cel puțin la ora actuală. Este un popor profund îndobitocit, îndoctrinat și revin la ideea că războiul este o componentă a sângelui rusesc. Ei fără război nu pot, iar propaganda rusă, propagandiștii de vază ai rușilor, pur și simplu te îngrozești dacă stai să-i asculți. Eu cred că regimul kremlinez l-a întrecut și pe Goebbels, departe, a ajuns departe propaganda rusească. Goebbels nici n-ar fi îndrăznit să creadă că poate să existe așa ceva. Deci, reversibilitatea acestei îndoctrinări, la ora actuală, o pun sub semnul întrebării, nu cred că este posibil așa ceva. Deci, apelul meu către istoricii din Republica Moldova, istoricii din România, este ca în mod absolut necesar și urgent să fie revăzută interpretarea istorică în baza faptelor istoriografice, interpretarea celui de-al doilea război mondial și a rolului Uniunii Sovietice în acest război mondial. Trebuie revăzute toate aceste atitudini pentru că comportamentul armatei sovietice, a generalilor sovietici pe front și mai ales atunci când au ajuns în Germania și s-au dedat unor fapte absolut condamnabile, precum violul în masă a femeilor nemțoaice. Există fotografii, există documente. Armata sovietică rusă, mai cu seamă, avansa pe șosele. La un moment dat, toată șoseaua, de-a lungul șoselei, soldații sovietici violează nemțoaicele. Copiii acestor femei care au îndrăznit să se împotrivească sau care îndrăzneau să se împotrivească erau omorâți pe loc. Există cadre, există fotografii. Toate aceste atrocități trebuie scoase la iveală și trebuie arătată fața hâdoasă, absolut hâdoasă a armatei sovietice și a rolului său în așa zisă victorie asupra nazismului german. Să nu uităm contribuția americanilor, cei care au debarcat pe coastele Oceanului Atlantic în Franța, în nordul Franței, în Normandia. A fost o operațiune excepțională, mai mulți condusă de diferiți generali americani, unul din ei George Patton, care a pășit pe solul francez și a fost șeful operațiunii de debarcare a armatei americane. Acolo astăzi găsim cimitirele ostașilor americani care au căzut în acea operațiune. Sunt sute de mii de americani care și-au găsit moartea atunci, fără ajutorul și fără sprijinul americanilor, fără lend-lease-ul lor, fără banii care se cifrează la circa 300 de miliarde de dolari pentru acele timpuri. Asta a fost enorm, sume enorme, ținând cont de inflație, la ziua de azi asta ar fi deja trilioane de dolari. Despre aceasta tot nu se vorbește. A trebuit să vină Trump și să spună că
fascismul și nazismul au fost învinse de armata americană, pentru că Statele Unite ale Americii au investit cel mai mulți bani în această victorie și cea mai mare resursă umană. Și chiar am menționat că cifrele jertfelor umane din partea Uniunii Sovietice nu contează, pentru că ei au fost trimiși să moară, special să moară, au fost carne de tun. Iată aceste idei, ele trebuie puse în valoare, scoase în prim plan și trebuie demantelată ideea aceasta a așa zisei victorii și din partea poporului sovietic. De fapt, atunci Stalin n-a făcut decât să-și omoare propriul popor. Ordinele care veneau de la el și prin generalii sovietici erau să moară în mod expres absolut unde armata germană avansa. Lor le era interzis să se retragă, erau împușcați dacă încercau să se retragă. Au fost inventate legende, țineți minte, legenda lui Matrosov, care echipurile ar fi acoperite ambrăzura mitralierii pentru... Este o prostie absolută, iar generalul Karbyshev, care echipurile de nemți a fost stropit cu toată noaptea pe timp de ger, cu un furtun și că ar fi înghețat acea apă pe el și s-a transformat într-o stană de gheață. Este tot o invenție, n-a existat niciun general Karbyshev. Toate aceste invenții sunt fructul propagandei sovietice și această propagandă, dragi privitori, nu trebuie să fie pur și simplu uitată și nu trebuie să fie nici de cum ignorată, pentru că anume rescrierea istoriei de către sovietici, de către ruși, fiindcă este opera lor, rescrierea istoriei a dus la ceea că astăzi, și venim la Chișinău, pe străzile Chișinăului, în Republica Moldova și nu doar pe străzile Chișinăului, în toate centrele urbane au avut loc astfel de parade sataniste cu participarea îndoctrinaților de la noi, coloana 5, așa cum le spun eu, rușii care au ieșit la aceste manifestații, care urlau ieri pe străzi, care au pus drapele sovietice, apropo, ele nu sunt interzise în Republica Moldova, iar guvernarea actuală a sărbătorit Ziua Europei, dar și la memorial s-a dus. Apropo despre memorial, dragi privitori, memorialul unde sunt acele 5 arme făcute din granit, da, și chipurile sunt înmormântați ostașii sovietici, trebuie să știți un lucru. Locul acela este o extensie a cimitirului central și acolo erau înmormântați buni români de-ai noștri în perioada regală. Acolo se afla teritoriul cimitirului central. Ce au făcut rușii când au venit? Au exhumat oasele românilor noștri și le-au aruncat la gunoiește și au extins cimitirul ăsta. Pe locul cimitirului nostru românesc au făcut cimitir sovietic și au îngropat rămășițele terestre ale rușilor care echipurile ne-au eliberat. Dar de fapt acești ruși ne-au ocupat pentru că pentru noi au urmat deportările, a urmat foametea organizată, deci împreună cu rușii au venit la noi toate problemele și toate necazurile. Iar cei care astăzi duc dorul perioadei sovietice, înseamnă că ei nu-și cunosc istoria, ei nu-și cunosc cine au fost părinții, cine au fost bunicii lor. Printre aceste personaje se află și unii oficiali, deputați în Parlamentul Republicii Moldova, unii din ei născuți în deportare în Siberia sau în Kazahstan și care astăzi sunt niște putiniști inveterați. Pur și simplu rămâi mască atunci când vezi efectele acestei îndoctrinări sovietice rusești pe teritoriul fostei Basarabiei, astăzi în Republica Moldova. Consider că actuala guvernare nu a făcut tot posibilul pentru a interzice toate simbolurile, toate manifestațiile legate de așa zisă zi a victoriei
în cel de-al doilea război mondial din partea rușilor, da, pe care ei și-o arogă în mod total, în mod absolut, eu cred că finalizarea celui de-al doilea război mondial în Europa trebuie marcată pe 8 mai, așa cum se face în toată Europa, pentru că noi ne dorim integrarea în Uniunea Europeană, nu-i așa? Deci pe 8 mai, din păcate Maia Sandu, Grosu și toți ceilalți lideri ai PAS au mers ieri, pe 9 mai, deci s-au dus și la memorialul acela unde rușii au suprapus un cimitir rusesc deasupra cimitirului nostru românesc. Deci deja este o nedreptate istorică factuală, deci este un fapt pe care trebuie să-l luăm în considerare și nu este luat în considerare și este urât lucrul ăsta. S-au dus ieri pe 9 mai, după care în cealaltă parte a zilei au sărbătorit Ziua Europei în Piața Marii Adunări Naționale. Această dorință de a juca la două capete, deci hai să fim și cu rușii care sărbătoresc Ziua Victoriei, hai să fim și cu Europa, nu este corectă. Ucraina de mult celebrează armistițiul și Ziua Memoriei pe 8 mai, iar noi că mai stăm cu 9 mai. La 9 mai este Ziua Europei și foarte multă lume nu știe de ce este Ziua Europei. Vreau să vă amintesc că la 9 mai 1950, Robert Schuman, care era pe timpuri ministrul de externe al Franței și care este originar din Luxemburg, a dat citire declarației despre crearea Uniunii comunității cărbunelui și oțelului, deci a fost o comunitate bazată mai cu seamă pe două țări, Germania și Franța, Franța și Germania, care ulterior a devenit baza constituirii Uniunii Europene. Iată de ce pe 9 mai sărbătorim Ziua Europei. Este important să cunoaștem aceste lucruri și să le disociem. Pe 8 mai este armistițiul și Ziua Memoriei și pe 9 mai Ziua Europei. Și vreau să menționez un lucru foarte important, pentru că după cel de-al doilea război mondial, cea mai mare conflagrație în Europa acum este războiul Rusiei împotriva Ucrainei și cred că foarte multe lucruri trebuie revăzute, pentru că acest război nu va putea fi trecut cu vederea. Pacea încă n-a venit, nici încetarea focului n-a venit. Putin a cerut o încetare a focului pentru 3 zile. Și desigur că a primit replica din partea Ucrainei, din partea lui Zelensky. Zelensky a cerut pace pentru 30, pentru 60 de zile. Aceleași semnale au venit și din partea administrației Trump 2, dar Putin nu a reacționat și, din păcate, dragi privitori, chiar astăzi au apărut informații că zona în care a fost testat racheta aceasta pe care pseudo-Putin o numește Areșnic, pentru următoarele zile, 11, 12, 13, 14 mai, deci deasupra acestei zone în Rusia, spațiul aerian va fi închis. Deci există pericol și partea americană. Ambasada americană de la Kiev a anunțat că există pericolul unui atac rusesc în următoarele zile și a atenționat diplomații de la ambasada SUA la Kiev să fie protejați și să fie foarte atenți. Prin urmare, teama-mi este mie că în următoarele zile rușii vor ataca din nou Ucraina cu ceva foarte serios, posibil cu această rachetă Oreșnic sau cu altceva. Pericolul este mare, Putin nu dorește pace, chiar dacă atunci când spun Putin nu l-am în vedere pe cel care a fost ales în 2000 președintele Rusiei, cu siguranță este un alt personaj. Urmăriți canalele de Telegram ale disidenților ruși, veți afla foarte multă informație, dar vă zic că astăzi numele Putin nu este un nume care se raportă la o singură persoană. Când spunem Putin, noi vorbim despre Putinul colectiv. Cei care se află la Kremlin, cei care diriguiesc cu războiul împotriva Ucrainei, cei care ordonă să fie lansate rachete și așa mai departe, și toată această camarilă cu siguranță va fi judecată de un tribunal special și, apropo, vă aduc la cunoștință următoarea informație.
2 zile, deci ieri și alaltăieri, la Kiev a avut loc o reuniune a liderilor din 35 de state care au semnat o declarație finală prin care se anunță crearea, deci s-a convenit asupra creării unui tribunal special de judecare a crimelor de război ale Rusiei și acest tribunal, anunțul despre crearea sa va fi făcut zilele următoare, 14 mai, următoarele zile, și el va funcționa pe lângă, atenție, pe lângă Curtea Europeană a Drepturilor Omului de la Strasburg. Acest tribunal special de judecare a crimelor de război ale Rusiei împotriva Ucrainei, acest tribunal se va afla în cadrul Curții Europene a Drepturilor Omului, deci va fi un tribunal de sorginte europeană. Concluzii, dragi privitori: rolul Uniunii Sovietice în cel de-al doilea război mondial și în apropierea victoriei asupra nazismului german trebuie să fie imediat revăzut de către comunitatea istoricilor din Republica Moldova și din România. Trebuie modificate toate manualele de istorie modernă pentru școli și pentru facultățile de istorie, pentru că mitul rolului Uniunii Sovietice în această victorie trebuie demantelat și trebuie scos la iveală adevărul. Adevărul ne aduce libertate și asta este foarte important. A doua concluzie: în Republica Moldova, lupta împotriva propagandei ruse referitoare la rolul URSS în victoria asupra nazismului este insuficientă. Trebuie adoptate legi foarte drastice, interzis și putinismul, da? Atenție, putinismul deja este o doctrină, el trebuie interzis, putinism, rașism, trebuie o lege specială ca să interzică această doctrină pentru a nu permite ca personaje pro-putiniste, pro-rașiste să acceadă în Parlamentul Republicii Moldova și cu atât mai mult să fie dusă nestingerit propaganda prin organizarea de manifestații proruse pe teritoriul Republicii Moldova. Pentru aceasta e nevoie de voință politică și, din păcate, această voință politică este insuficientă. Dragi privitori, nu uitați că unirea Republicii Moldova cu România este unica soluție eficientă, rapidă, pentru ca noi, cei de aici, cetățenii Republicii Moldova, să accedem într-un spațiu de libertate, într-un spațiu civilizațional, într-un spațiu unde vom avea parte de comuniunea istorică, lingvistică, civilizațională cu patria mamă România și desigur că vom deveni imediat membri ai Uniunii Europene și ai